Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom planta căpșuni. Iată ce birou mi-am făcut aici ca să vă arăt cum se procedează atunci când pregătim stolonii pentru plantare și apoi vom trece la treabă. Vă voi arăta cum trebuie să îi plantăm în așa fel încât căpșunii să se înrădăcineze bine, să se aclimatizeze cât mai repede și să ne bucure cu recolte bogate. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Eu am cumpărat 4 soiuri de căpșuni. Primul soi se numește San Andreas, apoi am luat Gigantela, Albion și Jolly. În afară de Albion, nu cunosc aceste soiuri pe care le-am cumpărat. M-am ghidat strict după descrierea soiurilor. Și ca să nu greșesc, ca să nu cumpăr degeaba anumite soiuri care nu o să-mi placă, atunci am ales să cumpăr câte 10 stoloni din fiecare pe care îi voi planta, iar apoi voi alege care dintre aceste soiuri mi-au plăcut cel mai mult sau poate o să-mi placă toate soiurile și le voi înmulți. Acele plante pe care le voi avea, le voi înmulți pe cale vegetativă. Și așa vă recomand și dumneavoastră, dacă nu doriți să cumpărați prea multe plante sau dacă doriți să plantați căpșuni în general, nu vă aruncați să cumpărați prea multe plante odată, dacă doriți să încercați mai multe soiuri, cumpărați câte 10 plante din fiecare soi, iar apoi, cu timpul, vă veți hotărî care dintre acele soiuri vă plac mai mult. Și iată ce avem de făcut. Căpșunii au ajuns în această stare, așa cum vedeți dumneavoastră. În general este ok, având în vedere că i-am comandat pe internet. Eu zic că plantele sunt în stare bună. Haideți să vedem ce avem aici. Încă nu am desfăcut aceste pachete. Și iată ce avem aici. Așa arată o plantă. Ce nu prea îmi place este faptul că toți căpșunii sunt înfloriți, plantele au flori și chiar și fructe. Iată ce mari sunt fructele, dar oricum toate aceste fructe și toate aceste flori, inclusiv frunzele, vor fi eliminate. Pentru că urmează să plantăm acești căpșuni, urmează ca aceste plante să se aclimatizeze, vor avea nevoie de timp și sigur că în acea perioadă în care o plantă se aclimatizează și se obișnuiește cu noul ei loc, ea nu trebuie să se ocupe de înflorire și de fructificare. Acest lucru este clar. Și în general, dacă cumpărați stoloni de căpșuni cu rădăcină nudă, se elimină toate frunzele, rămânând o singură frunză, această frunză care se află fix aici în mijlocul plantei. Da? Acest mugur central. Restul frunzelor se elimină. Și iată că avem și frunze uscate, ceea ce nu este bine, avem și câteva frunze pătate, iarăși trebuie să le eliminăm pe toate. Și cu asta vom începe. De asemenea, producătorul recomandă să eliminăm un sfert din rădăcină. Iată, aceasta este rădăcina. Un sfert înseamnă cam atât, adică strict vârfurile rădăcinilor trebuie eliminate. Eu până acum nu făceam această procedură, nu am avut niciun fel de probleme, dar haideți să încercăm să facem așa cum recomandă producătorul. Și vom vedea ce va ieși. Iată, avem o plantă și acum trebuie să eliminăm. Eliminăm fructele, în primul rând, florile, tot ce găsim aici și pe lateral, această frunză de asemenea, flori, fructe și această frunză. Și aici avem niște frunze uscate. Acestea de asemenea se elimină. Și iată rădăcina. Rădăcinile arată bine. În general, atunci când verificați rădăcinile materialului săditor de căpșuni, trebuie să vă uitați în primul rând la culoarea rădăcinilor. Dacă rădăcinile au culoare de cafea cu lapte sau alb, înseamnă că stolonii sunt tineri, adică sunt acei stoloni pe care trebuie să-i plantăm în grădină și ei ne vor bucura câțiva ani buni cu recoltele lor bogate. Dacă rădăcinile sunt de culoare neagră, înseamnă că acești stoloni pe care i-ați primit dumneavoastră sunt de fapt niște plante bătrâne și acestea nu se recomandă a fi plantate pentru că ele nu vor fructifica
abundent și viața lor va fi foarte scurtă. Așa că, iată, avem aici rădăcinile și un sfert eliminăm. Iată așa, ca la coafor. Și rămâne așa. Planta arată așa. Apoi luăm următoarea plantă și procedăm exact la fel. Căpșunii noștri, adică stolonii, au fost fasonați, rădăcinile au fost scurtate, un sfert a fost tăiat și de asemenea am tăiat frunzele, lăsând doar mugurul central. Și iată că la unii stoloni a mai rămas câte o frunzuliță în plus, adică acea frunzuliță care este proaspăt formată, este tânără, nu ne deranjează cu absolut nimic, iar acele frunze care au fost mari le-am tăiat și am lăsat doar mugurul central. Așa că căpșunii sunt pregătiți, sunt hidratați, se recomandă să îi ținem de asemenea cam jumătate de oră în apă înainte de plantare ca rădăcinile să se hidrateze cât mai bine și acest lucru va ajuta pentru prinderea cât mai rapidă a plantelor. Iar în timpul în care vom planta căpșunii noștri, putem pregăti de asemenea o soluție pentru înrădăcinare. Eu folosesc biopreparat pe bază de tricoderma și ciuperca glomus, care este o ciupercă micorizantă și împreună aceste minunate ciuperci vor proteja căpșunii împotriva putregaiului rădăcinii, de asemenea vor ajuta datorită faptului că aceste ciuperci sunt micorizante, vor crea acea micoriză. Ce înseamnă micoriză? Micoriză înseamnă prietenie între plante și ciuperci, ceea ce va ajuta planta să-și formeze un sistem radicular cât mai puternic, cât mai sănătos și acele ciuperci vor ajuta planta să se hrănească, adică suprafața de nutriție va crește și de asemenea planta va primi toți nutrienții necesari pentru o creștere și dezvoltare sănătoasă. Iată cum procedez eu, citim cu atenție instrucțiunile de pe ambalaj. Eu folosesc acest preparat deja de câțiva ani de zile. 2 grame ajung pentru 1 litru de apă. Eu am aici 10 litri de apă, ceea ce înseamnă că voi pune 10 lingurițe de acest preparat. Amestecăm foarte bine și lăsăm să se activeze timp de jumătate de oră, exact acest timp în care vom lucra. Și când vom termina cu plantarea căpșunilor, putem deja să folosim și această soluție de lucru. Suntem la locul de plantare. Iată, am pregătit locul, l-am curățat de buruieni, știți că am grădină nouă, aceasta nouă a fost cultivată de foarte mulți ani, am curățat-o așa cum am putut de buruiană, apoi voi mulci căpșunii mei cu paie, cu cartoane, în așa fel încât buruienile să nu crească. Dar iată, deocamdată am ales acest loc, voi planta 2 rânduri. Între rânduri voi lăsa distanță de 40 de centimetri, între plante voi lăsa distanță de 30 de centimetri. În general, între plante de căpșuni se lasă între 25 și 40 de centimetri, în funcție de soi și cât de mult se dezvoltă planta în volum. De asemenea, între rânduri putem lăsa câte 40 de centimetri, iar dacă hotărâți să plantați la fel ca mine, da? Adică vin 2 rânduri apropiate, apoi lăsați între aceste rânduri, între aceste parcele, lăsați cam 70-80 de centimetri și pe urmă plantați încă 2 rânduri apropiate și tot așa. Așa că la mine vor fi doar 2 rânduri, lungimea rândurilor pe care le am eu aici este de 7 metri și am făcut un calcul, o să-mi ajungă fix 2 rânduri. Cum se pregătește terenul? Terenul, în mod normal, se pregătește din toamnă. Știți că noi ne-am mutat în decembrie anului 2023 și abia acum am început, în primăvară, am început să curăț toată suprafața de buruieni, am început acum să mulcesc plantele care sunt deja plantate sau semănate. Este mult de lucru, dar ceea ce am eu în plus, care este avantajul pe care îl am eu aici, este faptul că terenul, dacă nu a fost lucrat de foarte mulți ani,
solul nu este epuizat. În cazul meu nu este nevoie de niciun fel de îngrășăminte, pentru că solul este odihnit, solul este foarte sănătos și fertil. Iar dacă dumneavoastră plantați căpșunii pe un loc unde ați avut alte culturi și solul a fost folosit de ani de zile, sigur că ar trebui să pregătiți solul din toamnă, adică din septembrie-octombrie solul să fie deja pregătit pentru plantarea căpșunilor primăvara următoare. Cum se poate pregăti solul? Puteți să introduceți la 1 metru pătrat de sol, de pământ, câte o găleată de compost sau puteți de asemenea să folosiți bălegar foarte bine descompus, adică acel bălegar trebuie să aibă de la 1 până la 3 ani. Pentru că dacă veți folosi bălegar proaspăt și mai ales dacă îl introduceți primăvara chiar înainte de plantarea căpșunilor, atunci căpșunii vor crește foarte frumos, vor avea o masă verde extrem de bogată, însă înflorirea și fructificarea va fi foarte slabă sau nu va veni deloc. Așa că aveți mare grijă ce bălegar folosiți dacă alegeți să îl folosiți pentru căpșuni. În general, căpșunii reacționează foarte bine la îngrășăminte naturale, gen bălegar, vermicompost sau compost. Dacă nu aveți nici bălegar, nici compost, așa cum am spus, este bun și vermicompostul. Cum se folosește acesta? Puteți adăuga chiar în groapa de plantare câteva linguri de vermicompost, fără nicio grijă, pentru că acesta nici nu arde plantele, nici nu poate fi în exces, adică nu va provoca creșterea excesivă a masei verde a căpșunilor și sigur că nu va suferi planta absolut deloc dacă folosiți mai mult vermicompost decât trebuie. O singură problemă cu vermicompostul este că sigur că trebuie să îl cumpărăm, este cam scump, dar acesta merită a fi folosit în cazul în care nu avem alte variante. Acum plantăm căpșunii. Facem o groapă de 20-30 de centimetri maxim, nu este nevoie mai mult. Iată, luăm stolonul nostru, îl introducem în groapă și îl plantăm fix până în acest punct. Adică acesta este punctul de creștere și de aici începe rădăcina. Rădăcina nu trebuie să rămână nici la suprafață, adică nu plantăm așa, și nici nu trebuie să îngropăm foarte mult stolonul nostru. Adică acest punct de creștere, adică inimă, cum se mai spune în popor, trebuie să fie exact acel punct până unde vom îngropa stolonii noștri. Și iată, procedăm așa. Stolonii se plantează fix vertical, ținem stolonul și îl acoperim cu pământ. Pământul este destul de umed, ceea ce este bine. Apăsăm puțin, așa, îndreptăm pământul și iată, stolonul nostru este plantat. Dragi prieteni, am muncit mult, mult sau puțin, nu știu, am muncit destul și acum sperăm că căpșunii se vor prinde. Câteva întrebări pe care le-am primit din partea dumneavoastră legate de căpșuni. Am fost întrebată că dacă putem planta diferite soiuri de căpșuni pe aceeași parcelă. Oare nu se vor interpoleniza căpșunii și ca rezultat soiurile se vor hibridiza, adică vom obține hibrizi între toate aceste soiuri, din toate aceste soiuri. Răspunsul este că, într-adevăr, atunci când se polenizează mai multe soiuri, da? Dacă, de exemplu, plantăm mai multe soiuri pe aceeași parcelă, albinele își fac treabă și alți polenizatori și atunci, sigur că soiurile se pot încrucișa. Dar acest lucru
se reflectă doar asupra semințelor, adică asupra celor plante pe care le vom putea obține din semințe. Având în vedere că noi nu semănăm acele semințe de căpșuni pe care le obținem, ci preferăm să înmulțim căpșunii pe cale vegetativă, da, așa cum am mai vorbit mai devreme, atunci nu se va întâmpla absolut nimic, pentru că acea parte din plantă, da, fiind pe cale vegetativă, acea parte din plantă va repeta absolut toate caracteristicile plantei mamă. Așa că puteți planta și 10 soiuri pe aceeași parcelă, nu se va întâmpla absolut nimic. Doar dacă vă hotărâți să înmulțiți căpșunii prin semințe, atunci, într-adevăr, soiurile ar trebui izolate unul de altul. Și de asemenea am fost întrebată de câte ori sau cât de des trebuie să udăm căpșunii. Căpșunii trebuie udați cât mai des pe timp de vară, mai ales atunci când este foarte cald afară și solul se usucă, pentru că rădăcinile plantelor, rădăcinile căpșunilor sunt destul de scurte, nu se dezvoltă foarte mult și toate rădăcinile se află la suprafață, în primul strat al solului. Și tocmai de aceea căpșunii pot suferi din cauza lipsei de apă. De aceea, dacă este vară și este secetă, atunci ar trebui să udați căpșunii de câteva ori pe săptămână, în funcție de starea solului. Iarăși depinde și de ce tip de sol aveți, dacă este un sol nisipos sau este un sol argilos și așa mai departe. Trebuie să verificați solul. Dacă solul este umed, este foarte bine. Dacă solul se usucă, atunci ar trebui să vă udați căpșunii. Și încă un lucru, ca să nu udați foarte mult căpșunii și ca căpșunii să nu sufere foarte mult, atunci ar trebui să mulciți straturile dumneavoastră și sigur că cel mai bun material pentru mulcirea căpșunilor sunt paiele. Paiele acoperă foarte bine solul, mulciți căpșunii dumneavoastră cu un strat gros de paie și atunci umiditatea se va păstra în sol o perioadă mai lungă de timp și căpșunii dumneavoastră se vor simți mult mai confortabil și mai mult de atât, solul nu se va supraîncălzi din cauza soarelui și rădăcinile căpșunilor se vor simți bine, pentru că atunci când solul este foarte încins, atunci când temperatura solului este foarte ridicată, adică de la plus 28 de grade în sus, atunci rădăcinile căpșunilor se opresc din creștere și își reiau creșterea atunci când solul se răcește. Ca să nu se întâmple acest lucru și să creăm condiții cât mai favorabile pentru creșterea căpșunilor noștri, putem să mulcim solul cu un strat gros de paie sau punem cartoane și acoperim cu paie. Dacă nu avem paie, folosim frunze, fân și așa mai departe. Nu contează. Important este să acoperim solul de preferat este cu material organic și atunci căpșunii se vor simți confortabil, rădăcinile se vor dezvolta pe parcursul întregului sezon și plantele vor fi sănătoase. Tratamentele pe care ar trebui să aplicăm plantelor noastre, dacă alegeți tratamente bio, adică biopreparate pe bază de microorganisme, acelea se aplică odată la 10-14 zile pe parcursul întregului sezon. Ca biofungicid puteți alege biopreparate pe bază de Trichoderma sau Bacillus subtilis, bioinsecticid puteți folosi biopreparate pe bază de Bacillus thuringiensis. Și sigur că ar trebui să vă verificați plantele ca acestea să nu fie atacate de boli, adică dacă căpșunii dumneavoastră se îmbolnăvesc, acest lucru este vizibil. Fructele pot mucegăi, acela este putregai, frunzele se pot păta cu pete roșii, galbene sau maro, acelea pot fi și bacterioze și tot felul de boli, da? Și în cazul acesta, dacă observați câteva frunze pătate, acelea trebuie eliminate cât mai rapid din plantația dumneavoastră de căpșuni și dacă observați prezența dăunătorilor, dacă frunzele încep să se adune, da, adică frunzele devin încrețite, atunci putem avea de-a face cu acarienii căpșunilor, care nu se văd cu ochiul liber. În cazul acesta doar eliminați acele frunze care au fost afectate și aplicați tratamente speciale împotriva celor dăunători sau împotriva celor boli. Nu uitați că și căpșunii trebuie fertilizați, așa cum am spus înaintea plantării căpșunilor, ar trebui să aplicăm un îngrășământ organic, este foarte bun bălegar foarte bine descompus sau compost bine descompus sau vermicompost. Iar apoi pe parcursul sezonului putem aplica diversi fertilizanți pe bază de
de exemplu, micro și macroelemente în forma chelată. Sau, de exemplu, la începutul sezonului, imediat după ce se vor înrădăcina căpșunii dumneavoastră și vor începe să apară frunze noi, odată puteți să aplicați și macerat de urzică, pentru că acesta este bogat în azot și alte micro și macroelemente și va ajuta plantele dumneavoastră să se dezvolte în prima perioadă. Iar apoi, pe parcursul sezonului, puteți folosi alte îngrășăminte speciale pentru fructe de pădure sau pentru căpșuni, depinde ce folosiți dumneavoastră. Dragi prieteni, sper că acest material vă este de folos, sper că acesta v-a plăcut și de asemenea am reușit să răspund și la întrebările dumneavoastră. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Nu uitați să vă abonați la canalul meu și apăsați pe clopoțel dacă nu ați făcut-o până acum. Nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Ne vedem data viitoare și vă doresc, ca de obicei, sănătate, spor în toate și recolte bogate. La revedere!